Claxonăm, deci salutăm! Astăzi, la rota de rezervă, invazia japoneză în America de Nord are un nume de cod, Nissan. Armada, Xterra, Frontier, Titan și Murano au generat cea mai mare creștere a cotei de piață în segmentul SUV și Light Truck din America de Nord, plus 55%. Infiniti Curaza, un concept car ce inaugurează o nouă clasă, Sportwagon cu 6 uși, Discovery 3, într-un test drive on și off-road. Toate acestea plus multe altele, imediat, la rota de rezervă. În 1989 despre români se spunea că și-au luat porția de libertate. Tot în 1989 Land Rover avea alte preocupări. Cel mai galonat constructor de autovehicule 4x4 al acelor vremuri lansa un model situat între Defender și Range Rover. L-au botezat Discovery, pentru că asta era și menirea lui, de a descoperi simultan atât valențele de off-roader ale lui Defender, cât și cele de eleganță și confort ale lui Range Rover. La 15 ani de la acest eveniment, inginerii britanici au adunat suficiente informații de la proprietari, făcându-i astfel să decidă modul în care va apărea generația a treia a lui Discovery. Febra SUV-urilor se pare că i-a cuprins și pe cei de la Land Rover, aceștia reușind să producă un vehicul ce clar le va da bătăi de cap celor de la Volvo cu al lor XC90 sau celor de la Volkswagen cu modelul Touareg. La capitolul imagine premium plus confort, noul Discovery se poate lua la trântă și cu X5-ul de la BMW și chiar cu Cayenne-ul de la Porsche. Doi iepuri dintr-un foc, se poate spune și așa. Val Ciurel este numele uneia dintre road test editorii emisiunii noastre. La fel ca și Ursa Mare, Val încearcă să vă relateze impresiile personale ca șofer, pentru că mașinile nu sunt făcute pentru ingineri mecanici. Așadar, dacă doriți informații despre alezaj, raportul de demultiplicare și așa mai departe, veți găsi mai probabil în revistele de profil. Așa că, știindu-i pasiunea pentru 4x4, l-am anunțat pe Val de posibilitatea de a-și petrece un weekend cu Land Rover Discovery 3. Ieri când am terminat programul, era vineri, colegii mi-au spus weekend plăcut, nu știau ce urmează pentru mine. Nu pot să zic decât că intuiau că se va întâmpla să petrec un weekend cu un Land Rover Discovery 3. Land Rover lucrează un motor împreună cu PSA și practic au reușit performanțe de excepție. Vorbim de aproape 200 de cai putere și un cuplu de 440 de Nm. Cealaltă motorizare este un 4,4 pe benzină, care, ca să cităm din clasici, nu lași multe stații de benzină să treacă pe lângă tine. Însă motorul este extraordinar de plăcut, îl întâlnim și pe Jaguar S-Type. Mergem la mare sau mergem la munte? La mare e Vic4, nu merită. Hai să mergem la munte. De mult nu mi-a mai fost dat să văd atât de entuziasm pe chipul unui road test editor de la rota de rezervă. Uitați-vă mai atent la expresia de maximă satisfacție pe care o are în preajma acestei impecabile jucării pentru oameni mari, Land Rover Discovery 3. Pentru că așa trebuie să reacționeze și adultul din noi când își poate permite o jucărie de 45.000 de euro, ca un copil, cu mențiunea că acestora din urmă jucăriile le sunt aduse de părinți, de rude sau de Moș Crăciun. Noi ni le cumpărăm încă singuri, dar ce jucării! Primul accesoriu, să spunem așa, este acest modul de comandă al tracțiunii, care ne permite să selectăm o tracțiune normală pentru șosele uscate, obișnuite, șosele de drum întins, autostrăzi, oraș, celelalte 4 programe, fiind pentru zăpadă, șleauri cu noroi, nisip adânc, nici măcar la mare nu cred că îl găsim pe cel care este el programat, sau mersul pe bolovani. Cum funcționează? Este foarte complicat. Trebuie să apeși un buton, dacă nu ai făcut bine, pe bord
ecranul central cu cristale lichide afișează citate din manual pentru a ști exact ce trebuie să facem. Ca să dau un exemplu, pentru a cupla programul de mers pe pietre, pe bolovani, trebuie să mergem cu reductorul cuplat. Pentru asta trebuie să apăsăm frâna, trecem schimbătorul de viteze în poziția neutru și dăm comanda de reductor. Toate astea le facem dând comenzile dintr-un fotoliu încălzit electric, cu comenzi electrice, extrem de confortabil, la care dacă nu ne ajunge această cutie centrală, putem să rabatem cotiera individual, care este și pentru șofer și pentru pasager. Reglabilă pentru a asigura exact confortul pe care ne dorim. SUV vine de la Sport Utility Vehicle. E prea mare, atunci 4x4 sau off-roaderele... 4x4 este și, să mă ierte, o Fiat Panda. Da. Nu, off-roadere, da? Off-roader. De ce poți să-i spui lejer? Avem o mașină realizată profesional pentru toate aplicațiile. Mergem de seară la operă, mâine dimineață mergem să vedem dacă arăturile de toamnă au fost bune. Sau la vânătoare, sau în vârful muntelui, oriunde. Deci o încadrez mai degrabă la off-roader decât la... Sport Utility Vehicle. Este o mașină sport, este o mașină utilitară și este o mașină. Punctul forte al celei de-a treia generații este desigur confortul la rularea pe șosea. Suspensiile sunt independente, pneumatice și reglabile electronic pe 3 nivele de înălțime. În dotarea standard veți întâlni o serie de gadgeturi ce fac din Discovery 3 o mașină extrem de sigură. DSC pentru controlul stabilității. EBA, adică asistență electronică a forței de frânare. HDC, un dispozitiv care conferă siguranță la coborârea pantelor. Plus ARM, adică veți avea controlul monitorizat al ruliului. În teren accidentat sau generic off-road, noul Discovery este cum altfel decât impecabil. Unghiul de atac de 37,2 grade și cel de degajare de 29,6 grade permit celor 190 de cai putere să se exprime de plin, iar corecțiile de care a amintit Val Ciurel la începutul reportajului au menirea de a-ți furniza soluția optimă pentru orice situație întâlnită: zăpadă, noroi, nisip sau bolovani. Acesta este pachetul Terrain Response. Am ajuns în munți, până acolo unde sănile n-au mai reușit să meargă, sănile trase de cai. Mașina echipată cu cauciucuri de vară, pentru că exact aici a fost testul pe care am vrut să-l facem, să vedem mașina neechipată pentru iarnă cât de bine merge pe un drum dificil. Mașina a răspuns foarte bine. Dacă am fi avut cauciucuri de iarnă, nu era chiar nicio problemă. Se comportă excepțional, practic am adus luxul în inima munților, într-un peisaj extraordinar de frumos și care ne face să spunem că este o plăcere și că acest weekend este minunat. Pe șosea am rulat cu viteze de peste 100 de km pe oră, cum poate că ați văzut deja. Confortul, stabilitatea sunt excepționale. Răspunsul cutiei este minunat, este o cutie automată. Consumul, s-a văzut, este decent, în jurul a 12 jumătate. Cât privește mersul în teren greu, mașina imediat și-a ajustat garda la sol singură, automat, sistemul de tracțiune și programul pentru zăpadă. Într-adevăr, am simțit că mașina este extrem de sigură pe un drum atât de încărcat de zăpadă și condiții dificile. N-am fi ajuns poate nici la un sfert
din cât am parcurs astăzi, cu o mașină obișnuită. Ne-am jucat cu Discovery 3 vreo 2 zile. Din păcate trebuia să-l ducem înapoi la Premium Auto, firma importatoare, de unde mai mult ca sigur va veni un copil mare, mai răsfățat de soartă decât noi, și îl va lua la el acasă. Asta e. Noi nu putem decât să le înțelegem pasiunea pentru aceste jucării serioase, pentru oameni mari, mari de tot.